Pisica din pridvor. Într-un sat liniștit, la marginea unei păduri, trăia familia Dumitru. Ei locuiau într-o casă micuță, dar primitoare, cu un pridvor de lemn care părea că se îmbrățișează cu natura. În curte, printre câini, găini și un cocoș mândru care cânta fără greș la răsărit, își făcea veacul o pisică tărcată pe nume Perla. Perla era o pisică isteață cu ochi pătrunzători și o blană moale, dungată, cu nuanțe de gri și maro. Era iubita tuturor, mai ales a Anei, fata cea mică a familiei. Ana o purta mereu în brațe prin curte, îi spunea povești și îi dădea lapte proaspăt dimineața. Perla venise la ei într-o toamnă rece, când Ana o găsise mică și slabă sub un măr din grădină. Familia Dumitru o luase în casă, iar de atunci devenise un membru important al gospodăriei. Era renumită pentru felul în care ținea curtea curată de șoareci. Dumitru povestea cu mândrie cum, într-o zi, Perla prinsese un șoarece în mijlocul șurii, chiar înainte ca acesta să roadă sacii de grâne. O pisică mai deșteaptă decât Perla n-am mai văzut, le spunea el vecinilor. Știe să păzească mai bine ca un câine. Ana, însă, era cea care o alinta cel mai mult. Într-o zi, când încerca să prindă fluturi în grădină, Perla se alăturase jocului, sărind după fluturi alături de fată. Amintirea aceea era una dintre cele mai frumoase din copilăria Anei. Într-o seară de august, după ce și-au terminat treburile în gospodărie, Dumitru și Maria, capii familiei, stăteau pe banca de lemn din pridvor, bucurându-se de răcoarea serii. Perla era întinsă pe trepte, tolănită la picioarele lor, cu burta rotunjită, semn că urma să devină mamă. Dumitre, ce-o să facem cu atâția pisoi? Nu-i putem ține pe toți, spuse Maria, privind-o cu drag pe Perla. Ai dreptate, Mărie, poate că îi dăm vecinilor, dar cred că ar fi bine să păstrăm unul, cel mai frumos și mai jucăuș, răspunse el, scărpinând-o pe Perla după ureche. Perla, ce zici? Zâmbi Maria în glumă. Ne ajut să avem doar un pui? Pisica, cu ochii pe jumătate închiși, torcea încetișor, deși nimeni nu credea cu adevărat, privirea Perlei părea să spună: am înțeles. Într-o seară, Perla dispărut din curte fără urmă. Maria observă absența ei, dar nu spuse nimic. Știa că momentul nașterii era aproape și în adâncul inimii simțea o fărâmă de neliniște. Cumva știa că Perla avea să aducă pe lume o surpriză. În dimineața următoare, pisica se întoarse, dar nu era singură. În gura ei ținea un ghemotoc mic, un pui de pisică, care miorlăia încetișor. Perla urcă treptele pridvorului și așeză puiul pe o pătură pe care Ana o lăsase acolo. Apoi începu să-l spele grijuliu. Familia Dumitru, uimită, privi cum se așează lângă pui, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Perla, doar un pui? Întrebă Maria. Pisica ridică ochii spre ea și torcea liniștită. De parcă răspundea: așa mi-aș cerut, așa am făcut. Ana, care era încântată de noul pui, i-a ales numele Puf. De atunci, pisoiul deveni noul favorit al familiei. În săptămânile care au urmat, vecinii au început să povestească despre o pisică tărcată care apărea pe la alte gospodării, însoțită de alți 3 pisoi. Pisica aceea a eleit Perla voastră, spuse nea Gheorghe. Oare cum de are atâția pui? Dumitru râse și spuse în glumă: poate că Perla și-a găsit o altă familie pentru ceilalți pui. E o pisică deșteaptă, știe să împace pe toată lumea. Adevărul rămase un mister, dar Perla părea fericită cu alegerea ei. De fiecare dată când ieșea în curte, se uita în zare, spre pădure,
de parcă verifica dacă ceilalți pui sunt bine. Într-un fel, Perla le arătase familiei Dumitru ce înseamnă dragostea și responsabilitatea. Alegerea ei părea să spună: am grijă de toți, dar las în casă celor ce au grijă de mine cel mai de preț cadou.